Liber prin lume sunt, după cum mă știți. Dacă tot m-am apucat să descriu sisteme constructive, am zis să filmez și scara asta de incendiu de evacuare, care, sigur, care probabil că da, cred că de dincolo se deschide. Deci aici este ieșirea în stradă. Este neagră, dar ia să pun un zoom. Se vede mai bine acum. Și de aceea vine cumva, e o clădire cu vreo 3-4 etaje. Și acum este lipită pe clădire, deci vine partea asta și de acolo vine așa, la etajul 1, îi ia pe ăștia de la 1, pe care se duce pe la 2, mai urcă o tură, deci vine așa, după care urcă, asta apar două clădiri cumva separate, dar văd că evacuează pe toți. Doar pe ăștia de la 1, ăia de la 2, ghinion. Poate că etajul 2 poate să iasă pe acolo. Deci cumva ia și pe ăia de la 2, dar nu din partea asta, ci din dreapta. De acolo. Și pe aia ăștia vin ușor, coboară, se ducă în stânga lor, în dreapta aici, după care vin toți, mai apăreau pe câțiva și vin pe aici. Cam așa, și ies în dreapta după colț. Păi nu avem noi scară de incendiu, uite că avem. Opa. Da, cam atât. S-a părut interesant. Ia să vedem ce scrie pe clădirea asta. Scrie cu program. Ok.